Cum crezi că poate exista o relație platonică, autentică, între două persoane de sex diferit? Cum poate? Foarte frumos, foarte firesc. Nu știu, femeile sunt probabil mult mai deschise către genul ăsta de relații decât bărbații. Lor le este mult mai greu de înțeles această relație, pentru că, nu știu, la ei tropăie hormonii altfel. E un firesc. Un bărbat și o femeie ar trebui să aibă extraordinar de multe alte relații, pe lângă cea sexuală și de atracție fizică, că sunt prieteni, că e platonic, că se simt ca și frații. Completează. De fapt, este o relație care completează ce ție îți lipsește, ce ți-a lipsit la un moment dat, poate în copilărie, de ce nu și în alte vieți. E o completare. Poate tu nu simți nevoia de o completare sexuală sau relațională. Simți nevoia, nu știu, de un părinte. Poate pe fata aia nu o vezi neapărat platonic, poate o vezi un pic ca pe mama ta. Și te sfătuiește și te sfătuiești cu ea și ai un număr pe care să plângi și așa mai departe. Atât timp cât reușești să ții acel tip de relație și să nu-l corupi într-o zonă sexuală, este extraordinar de frumos și de pur. Uitați-vă la copii și dacă bărbații o să zică nu, că nu e normal așa ceva, ba da, este extraordinar de normal. Copiii nu se privesc într-un mod sexual, chiar dacă este un băiețel și o fetiță. Mai sunt atracții de un anumit tip, dar cu alte persoane nu sunt. Nu trebuie. Nu e obligatoriu să fie acea atracție sexuală.